Motanul încălțat cu flori. Marin Moscu. Albinele și turturica. În amiaz, o turturică turuie pe o rămurică. Vin albinele s-o vadă, deci-i tristă, supărată. Odoroasele din spate, degetele-mi sunt umflate. Nu am unde să mă duc, nici în cuibul meu din nuc. Doctorul ciocănitoare a plecat azi la plimbare. Ciocănește în pădurice după gângănii pitice. Of, mă chinui tur și tur, cât mai pot oare să îndur? Stai și ascultă, surioară, te îndreptăm până diseară. Te înțepăm unde te doare cu aveninului licoare. Îți dă miere și păstură, vei zbura din bătătură, peste munți, orașe, sate și în clipele minunate să-ți aduci de noi aminte că suntem doctori pe cinste. Intrarea în fotografie. Din căsuța lui rotundă a ieșit un bobocel, galben cum e o lămâie pusă peste un ștrudel. A început ca să alerge în o gradă după rațe. S-a înțepat la picioare că uitase să se încalțe. I-a adus gâsca măicuță șlapinoi, portocalii, ca să poată până la râu să alerge pe câmpii. Cum ajunse, ca în oglindă, se privi în creastă de val. Mamă, ciocul mi ca șlapii, ca și morcovul din deal. Așa îți stă foarte bine. Uite aici un copilaș. Vrea frumos să te picteze pe o colină din Imaș. Mamă, nu ar fi mai bine tu cu drag să ne pozezi? Să am și o amintire cu un copil ce paște iezi? Bine ar fi să facem selfie, că avem tehnologie. Ochii mari și fiți atenți. Intrăm în fotografie. Dorință și încercare. Pe cer, luna când se arată, iepurică stă pe coadă și gândește și gândește cum vântul nu-l ocolește, cum zăpada se așterne în mormane și în troiene. Ce să aibă de mâncare? N-are pită, n-are sare, n-are ștevie, lăptuci, n-are alune, nici nuci, nici trifoi sau iarbă deasă unde se simțea acasă. N-are decât un penel, un carton boțit nițel și gândul de a desena ce-i dorește inima. A desenat ce-a gândit, luna în cer s-a răsucit și-a adus din hăul mare porții bune de mâncare. L-a îndemnat să se hrănească, cei în plus să adăpostească. Vin și stelele grăbite cu prăjituri și plăcinte. Bucuros se odihnește și, adormind, mulțumește cerului ce-i plin cu stele, lunii ce venin vâlcele. Însă iarna hrăpăreață, iute ca o precupeață, a pus totul sub zăpadă și lăsă dorința baltă. De atunci aleargă pe ascuns, pe câmpii, pe derdeluși, să afle hoțul care iarna-l pune la încercare. Iepurilă șmecherilă. Iepurilă șmecherilă făcu casă din șindrilă. În loc să o locuiască, a început să o ronțăiască. Până în iarnă a terminat toată casa ce-a înălțat. Acum doarme în zăpadă, așteptând o rază caldă. Soarele, cum e milos, vreau să-i fie de folos. I-a ridicat casă nouă din lăptuci pline cu rouă. Șoricelul care minte. Un șoricel din clasa 0 puse o cărțulie în față, cadou de la mama lui, primit chiar de dimineață. "Ce faci?" îl întreabă mama. "Citesc, mamă, sunt bărbat." "Nu minți, că nu-i frumos. Cartea ta e decolorat." Șoricelul și motanul. Un motan, care în viață a mâncat mulți șoricei, a căzut de pe o ladă într-o fiertură de miei. S-a opărit sărăcuțul de la bot până la coadă. A vrut ca să se trateze, însă nu avea pomadă. Șoricelul cel viteaz, doctoraș de meserie, și-a pus ochelari pe nas, a intrat în farmacie. A ales după știință cele mai bune pomezi, să salveze pacientul. Însă nu-ți vine să crezi, pe micuț l-a pus pe limbă și a vrut să îl înghită. Soarta în acel moment l-a lovit în cap cu o grindă. Motanul încălțat cu flori. Un motan visa odată să se încalțe cu o floare. Merse repede pe un strat, flori să încerce cu înfocare. Luă bujorei, mușcate, zambile, regina nopții, nimic nu se potrivi. Își mușcă limba ca hoții. Nu se poate, în grădină, să nu fie pe măsură doar o floare, floricică, să nu-mi facă bătătură. Un glas se ivi pe o creangă. "Iată floarea dorului. Ție ți se potrivește. E ciuboțica cucului." Se încălță cu mare grijă, puși de atunci apășește. Duce în suflet mii de flori și cucului mulțumește. Ba, se apropie să vadă Matei cu ce-i încălțat. Dacă îi mulțumit, l-atinge cu duiosul mângâiat. Căderea în ring. Miss Pisica, Mr. Dog au început voinicește să danseze pe un ring la cântat din solzi de pește. Ea mai hoață-i, dă cu coada pe la nas și el strănută. Să nu fie mai prejos, o trece printr-o cucută. Când devine câte șarfa, se așează la gâtul lui. Vrea ca să o îndepărteze, făcându-i în cap cucui. Jivinele din ogradă, ba din palme, se distrează. Unii să-i pună pe net, râd și îi fotografiază. Mr. Dog și Miss Pisica au făcut un tămbălău de-au căzut în ring grămadă. Dar se putea și mai rău. Cinci haiduci năzdrăvani. Cinci căței cu ochii căprui, nu-s căței nimănui? Mama îi alăptează în iarbă, apoi îi pune la treabă. Pentru că sunt cinci haiduci, îi pune să spargă nuci. Pregătesc apoi poți magi pentru stăpânii cei dragi. Așa cresc harnici sub lună, lupii nu mai vin la stână, toată lumea-i fericită, că-i de năzdrăvani păzită. Cârtița. Cârtița este perfectă. În orașul ei cu drag își face metrou electric și mai pune câte un steag pentru orice realizare. Cu proiect de înaltă clasă, face pentru a ei copii câte o casă spațioasă. Printre rădăcini de ierburi are chiar canalizare, pe unde lumina curge în pahare, drept din soare. Iese noaptea, meșterește mușuroiul și-l mărește, apoi, cum este perfectă, pleacă în el pe o cometă. Cocostârcul ochii de gheață. Cocostârcul ochii de gheață a zburat de dimineață printre nouri să se roage cu fulgere în picioroange. L-am visat, așa se pare, cerul plin de zarvă mare, trece din frig la căldură și doctor pe arătură.